Ștefan Gușă a prezis viitorul României. Citate șocante din interviuri rare, mărturii care nu au fost convenabile. În istoria recentă a României există voci care au fost ascultate prea puțin. Nu pentru că nu aveau dreptate, ci pentru că spuneau lucruri care deranjau. Una dintre aceste voci a fost generalul Ștefan Gușă, fost șef al Marelui Stat Major, om din vârful sistemului militar, martor direct al evenimentelor din decembrie 1989 și al tranziției care a urmat. Gușă nu vorbea ca un politician, vorbea ca un strateg. În interviuri rare, puțin redifuzate, el avertiza: România intră într-o perioadă extrem de periculoasă, nu din cauza războiului, ci din cauza păcii prost negociate. După 1990 nu vom mai fi ocupați militar, dar riscăm să fim controlați economic și politic. La începutul anilor 90, majoritatea românilor credeau că pericolul a trecut. Gușă spunea exact opusul. Adevăratele bătălii abia urmează. Nu se vor purta cu arme, se vor purta cu contracte, cu datorii, cu influență. El avertiza că România nu are o strategie națională clară, ci doar reacții. Cine nu are plan, execută planul altuia. O altă voce controversată începea să spună lucruri similare. Scriitorul și fostul ofițer de informație, Pavel Coruț. Într-un dialog public rar, Gușă și Coruț ajung la aceeași concluzie, din direcții diferite. România este vulnerabilă nu pentru că este slabă, ci pentru că este dezbinată. Pavel Coruț spunea: România nu va fi distrusă din exterior, ci slăbită din interior, prin manipulare, prin haos controlat. Gușă completa ideea, fără retorică, fără metafore. Când românii nu mai au un scop comun, statul devine o simplă administrație. Ambii avertizau asupra aceluiași mecanism: pierderea controlului asupra resurselor, dependența economică, influența externă în deciziile cheie și transformarea elitei politice în executanți. Gușă spunea clar: o țară care nu-și controlează energia, industria și armata nu este suverană. Este tolerată. Pavel Coruț mergea mai departe. Ni se va spune că asta e modernizarea, că așa funcționează lumea nouă, dar în realitate este doar o formă elegantă de subordonare. Cuvinte dure, spuse într-o perioadă în care optimismul era obligatoriu și critica era etichetată rapid. Gușă avertiza și asupra unui alt pericol. Nu vom mai avea dușmani declarați. Vom avea prieteni care ne vor spune ce este bine pentru noi. Iar cel mai mare risc este să-i credem. Atât Gușă cât și Coruț vorbeau despre războiul informațional, cu ani înainte ca termenul să devină popular. Cine controlează informația, controlează percepția. Cine controlează percepția, controlează votul. În anii care au urmat, România a pierdut industrii strategice, forță de muncă, control asupra capitalului și încrederea în sine. Milioane de români au plecat, nu pentru aventură, ci pentru supraviețuire. Gușă spusese: când cetățenii pleacă, statul nu mai are viitor, doar prezent administrativ. În 1994, Ștefan Gușă moare. Avea 53 de ani, prea tânăr pentru retragere, prea incomod pentru uitare completă. Pavel Coruț va continua să vorbească, va fi contestat, ironizat, etichetat. Dar ideile vor rămâne. Astăzi, când privim dependențele economice, polarizarea socială, deciziile luate sub presiune, lipsa unui proiect de țară real, întrebarea devine inevitabilă. Au fost Ștefan Gușă și Pavel Coruț doar voci ale trecutului? Sau oameni care au văzut mecanismele înainte ca ele să devină vizibile? Poate că nu au prezis viitorul. Poate doar l-au înțeles prea devreme. Iar noi am ales să nu ascultăm.